Grăbește-te săptămâna aceasta să beneficiezi de oferta specială pentru clienții ProImobil. Dezvoltăm satul german astăzi pentru orașul mai bun de mâine. Bulevarde largi, iluminat stradal modern, terenuri de joacă sigure, spații de odihnă și agrement, academie de tenis cu 6 corturi ce va putea găzdui turnee naționale și internaționale, spa și fitness, centru comercial, grădiniță cu cameră salină și bazin, școală cu profil sportiv și artistic cu peste 1000 de locuri, infrastructură consolidată de la zero în care tu și familia o să aveți totul pentru un trai confortabil în imediata proximitate. Satul german este locul în care îți vei transforma casa în acasă. Completează formularul și primește acum oferta cu doar 5% prima rată de la ProImobil.